Are you ready for the rough? Așa, am revenit. Se pare că a fost o problemă cu microfonul. Cedase și de aceea a trebuit să restartez. Să vedem unde rămăsesem. Așa, deci suntem deja pe cal. Pe cal, dar nu pe orice cal. Pe calul nostru. Nu? E a nostru, nu? Dintre o nostru. Așa. Șala. Armură. Și avem propriul nostru cal. Opa. Călăț. Am impresia că nu pot călări în apă. Bun, nu-i problemă. De-aia ducem la mal. Era acolo, grasule. Așa. Ia să iau cât sare. Stai numai un pic să nu sar pe ferma mea. Bun. Păi, nu contează cât sare, pentru că e cal și câte vieți are. Merge. Bun, tu stai aici cu mine. Să vedem și cu nivelurile astea ce facem. Hai să mai strângem un pic aici din pumpkin-uri. În continuare suntem în așteptarea versiunii de 1.7 și, cum ziceam, atunci o să ne mutăm. Dar până atunci mai este mai avem și 4 diamond-uri. Ia să facem noi un târnăcop, un pickaxe, pentru că ceva mai mult ce aș putea face cu 4 diamond-uri, mai ales că avem și o sabie. Să luăm și niște săgeți, adică una. Și emeraldurile și coal. O să vedeți voi de ce. Și să lăsăm cărțile acolo. Și ziua cu timpul cum stăm, bun, mai avem. Ne facem și o armură din fier, totuși, înainte să plecăm. Pentru că suntem pe normal, să nu uităm. Așa, și a pair of pants. Bun, acum că suntem echipați complet, putem... da, nu suntem echipați complet, bineînțeles că mai trebuia să fie ceva. Unde-i? Luăm niște cobblestone. Să mă gândesc cum să nu fac o cacofonie. Așa, luăm cobblestone pentru ca calul să nu intre în apă, da. Și așa evităm și cacofonia. Hai să terminăm și udețul ăsta, dar chiar un pickaxe de diamond, ăsta F3H, cu care asta mai și regenerăm chunk-urile. 1560 durability. Destul. O să ne facem și o hartă cât de curând. Bun, și acum, bine, podul ăsta vreau să-l fac mai complex. Să vedem cum ne descurcăm aici. Perfect. Bun, nu stai să nu cădem în apă. Bun, și acum că am ajuns în sătucul ăla. Tu ești blocat, micuțule? Nu ești blocat. Asta că te blochezi atunci. Așa, hai să vedem tu ce îmi dai, câine. Da, pe tine te cam umar, pentru că tu ești... Nu să caut un cuvânt nejignitor, nefolositor. El avea o fată și bineînțeles că n-aveam de ce să păstrez pe amândoi. Să vedem ce mai este pe aici. Lână pentru... Era unul cu căul pentru
nu ieșiți pe geam. Luna pentru emerald. Ești ăla cu... Stai cu șaua. Uite, emerald pentru săgeți. Să vedem dacă nu cumva este o copertă mai bună de genul ăsta. Pare să nu fie. Am niște săgeți pentru că înainte de a ne enchanta sa... Mă scuze, n-am vrut. Ce puțin? Ai puține? Cum ziceam înainte să ne enchantăm sabia, mai întâi ne facem un arc enchantat. Nimeni nu e pe aici nimic. Bun, și acum să ne luăm căluțul, care să vedem unde e. Și mai explorăm cât ne mai permite timpul. Să vedem în deșertul ăsta dacă ar mai fi ceva. Căluț, așa. De ce? Ce? Trebuie să mai fie ceva în față, că îi dau mindaia. Ce? Nu merge. Ce? Da, calul ăsta e foarte ciudat. Și pare să mă facă să mă gândesc că nu a fost cea mai bună idee să-l iau. Nu, nici nu e de la lag. De la lag, serios. Mă rog. Se pare că am uitat și mâncărica, să vedem dacă merită să explorăm pe aici. Se pare că nu. Să vedem dacă e de la smooth. Smooth, nu, e doar sandstone. N-are rost să stric frumusețe de fântână. Pentru niște sandstone de care oricum fac rost dacă sap 5 cm sub pământ. Să mai regenerăm un pic chunk-urile. Și se pare că aici se termină deșertul și odată cu el am orice lucru ca lumea ce am putea găsi noi. Că este aici și un pic de clay. Mai întâi să omorăm bucățele astea. Făcuță. Dar pare să fie un pic cam laggy. Însă nu știu de ce. Să luăm căluțul să ne îndreptăm spre casă ușor. Nu, așa, bun, căluț bun. Să văd că dacă îl țin așa, un balon. Dar dacă îl țin așa în space, se pare că nu ne mai blocăm. Da, ne mai blocăm și așa. Să vedem câte blocuri poate să sară ăsta. Sar două? Bun, două sare. E tot ce am nevoie. N-are nici vieți, nu nici rapid. Da, măcar sare două pătrățele. Deci ceva îmi zice că... n-am vrut. Lasă că ai tu armură de diamant și trece. Și super... stai. Acum ofertă că nu e bine așa că o să închid aici. Sar peste asta, bun. Așa. Da, nu credeam. Uite. Asta văd că le-am ratat. Mai facem azi niște loot. Și spre peaceful sau nu? Refuză să se spawneze. Oricum nu le duc lipsa. Ați văzut ce s-a întâmplat atunci. Acolo. Da, uite. Se spawnează totuși. Aici s-ar putea să ia puțin de mișcăluțul, nu? Și am ajuns. Și dacă n-ar mai levita, așa, dacă n-ar mai levita căluțul ar fi și mai bine, dar și așa. Hopa, n-am vrut.
Stai în fața termocupului meu. După aia mă mir că nu mai am nicio viață. Unde ești? Ma. Treci tu aici. Bă. Așa. Hai să văd unde e așa. Aici. Treci acolo. Ia să vedem noi dacă e vreun... Nu înțeleg cum mă văd de la așa distanță. Stai să vedem. Și... Da. Noi ne revedem aici. Noi ne revedem data viitoare, dar încheiem aici. Până data viitoare rezolv și podul. Până atunci însă, pa, pa. Din seria noastră. Astăzi am vrut să merg la minat și iată peste ce am dat este 6 diamond-uri, adică 6 se văd, s-ar putea să mai fie. Până acum la 2, 3, apă nu? No! Bine, am pierdut și apa. Da, să mă gândesc cum să fac. Urăsc la. Chiar n-aș vrea să pierdem diamantele. De-aia sunt așa de grijuliu. Opa. Sandstone, când am 50 de stacuri de... Opa, da. Da, sandstone. E bun și sandstone. Bun, deocamdată așa. Gata. În partea asta. Bun, și pe asta îl iau la mat. 6 diamante. Nu-i rău. Da, și cred că cam aici. Bun, mai... Vreau să strâng diamante pentru enchanting table pe care tot ziceam că aș dori să-l fac. Acum avem și de enchanting table și de un pickaxe nou. Oricum mai avem și unul acasă, 7, 3... Bun, ne-ar mai rămâne un diamant dacă... Ba nu. Matematica asta, ne-ar mai rămâne 2 diamante. Dacă am mai face și un pickaxe, nu? Dar deocamdată nu văd de ce să-l schimbăm pe ăsta. De data asta s-a stricat torța, nu greu. Mai ești? Nu cred că mai ești, mai e greu. Bun, și deja am ajuns aici unde am unde eram. Tocmai ce am deschis Minecraft-ul. Era astă seară, m-am apucat de minat. Uite că se poate aici în plus. Și am zis asta să continui. Bine, și azi tot seara, dar mă rog. Da, aici e o mică, mare mină. Și să ieșim afară noapte. Câte level am? 15 nivele. De 15 nivele pe care meritam numai un arc să fac cu atâta. Mare lucru, v-am zis, n-am făcut în 3 episoade, dar am fost la minat. Am făcut portalul.
și... De ce niciun mus? Am făcut doar portalul și... Vai, să-i dăm noi un F3H. Acum ar trebui să fie mai bine, dar trebuie, dar nu. Bun. Să facem enchanting table-ul. Uite aici mai avem noi obsidian. Cărți. Și ia să vedem dacă mai ține bine minte. Mergem. Să era carte aici și diamantele. Nu. Bun. O să pun o mică pauză până ce mă uit. De fapt, cred că... Da. Să vedem de cum se făcea un enchanting table. Aha, bun. Gotcha. Da, totuși cum se făcea? Ah, da. Și avem un enchantment table. Bun, diamantele aici. Porcările aici. Astea sunt ultimele. Bun. Să stăm asta aici, să stac de cablu la noi. Să vedem cartofii s-au copt, da. Vom pune aici. Bun, și acum să luăm niște lemn. Nu. Vedem să mai facem rost de niște cărți. Cred că am luat niște sugarcane-uri, da. Asta vine 6 cărți, nu? Da. Din fericire, dacă mai țineți minte, am văzut și niște oițe cândva, da, mai mult și niște cai. Ia să vedem, așa, să făceam, nu, mai întâi făceam, cum făceam de... Așa, au mai murit și niște oițe, nu. Perfect, 26 de cărți. Cam așa. Asta înseamnă 8 rafturi. Bun, mai cresc că stai, să-mi luăm niște lucruri în plus. Bun, și acum să vedem cum să punem, deci ca să nu greșesc și să le stric, mai întâi să fac așa un rând de cobblestone. Oh, nu, uite. Bun. Acum haideți să începem să punem olitele. Bun. Deci acum am putea face enchant de level 11. Cum a crescut tot 11. 10, îi fac. 2, 3. Nivel 16, oricum nu avem mai atâta nivel, dar 15, 16.
Hai, dă-mi un cean de level 15. Dă-mi un enchant de level 15, 19, nu 19, 15, 14. Suficient infinity. Power Tune. Hopa, hopa, hopa. Ia să îl testăm noi. Ar trebui să moară. Oh. Bun. 3H, cu ocazia asta mai și regenerăm puțin chance-urile. Ia să vedem acum să facem niște săgeți. Ceva în genul să făceau. Bun, și să vedem acum cum se făcea un arc. Deci ne trebuie arță. Arța avem la noi. Și așa cumva, de asta se făcea, să mă gândesc. Nu. Sau erau 3 ațe. Deci erau 2 bețe și 3 ațe. Asta e. Mai am văzut să un păianjen. Am luat pe 2 de-am luat. Păianjen. Hai frate, erai aici. Bineînțeles, noaptea ei nu dispar. Noaptea 1.000.000, ziua niciun. Trebuie doar un. Mă rog, poate facem rost de un slime ball. Nu este pe aici un slime? Mă rog. Uite cât ce-a trecut timpul. Totuși nu mai avem niciun plan. Eram curios dacă combinăm cu... Dacă combin două chestii cu același... De fapt, stai un pic, hai să vedem. Aha, bun. Gaci. Deci ne mai trebuie un string. Ia să vedem cu 2 nivele să punem noi în enchant. Glumesc. Bun, acum că avem și săgeți, avem și săbiuță și arc enchantat. Putem să mergem în Nether. Dar mai întâi să las tot ce am de pe mine să dau jos. Să vedem să nu cumva să ne spawneze da, să ne spawneze lavă sau așa cumva. Să vedem, deși nu cred, dar poate dau la de câte rani se găsi pe internet. Bun. E destul de safe. Atâta timp cât nu-ți gasturi, bineînțeles. Puțin soul sand, da, bun, avem și soul sand. Deci putem veni echipament complet. Să ne luăm și puțină apă. Uite, mai avem aici niște foi. Dacă mai am niște foi, o secundă să luăm rapid căluțul. Căluțul nostru cel drăguț și voinic, care stă acolo singur închis. Poate să facem rost de un lid pe românește, cred că e lesă. Hai că poți. Hai că poți. Da. Cred că nu poți.
haide. Erau niște oițe în partea asta. Ce ăștia? Uite. Să sperăm că vor fi generoase cu noi. Două? Da, n-am văzut oiță. Las că-ți revitul. Căluțule, am plecat. Să vedem atâtea, doar atâtea sus. Din copac măcar. Nu mai este. Bun. Câte avem? 3. Asta mai înseamnă încă 3 cărți. Încă un raft. Pe tot nu avem 2 cărți. Să căutăm rapid. Să mai căutăm niște oițe. De n-ar fi atâtea râuri. Bun, nu știu, înainte aveam și un mic bug. Pentru că nu puteam merge constant cu calul. Da, bun, nu e pleomeasă. Cu calul nu e pleomeasă. Și porcușor, oițe, orice. Numai nu văcuțe. Și înainte erau numai văcuțe când căutam oițe. Uite care tot se baga la mine. Bun, văd că și până și piramide găsesc, numai nu uiți. Hopa. Gele, unde te duci? Tu ai nevoie de, da, ai nevoie de 2 pătrățele ca să intri, că tu ești mare. Ușor. Bun, pe aici am... Bun, hai, du-te, nu n-apă de 2 pătrățele. Hai, du-te. Hai că poți, mă. Stai, atunci mergem. Așa. Uite. Hopa, stai că sunt niște domn creeper. Și pe aia. Bun, orice în afară de... Asta e, să luăm și un string dacă tot suntem aici. Da, mare Ungaria, mă. Ce cu căluțul. Gata, plecăm de aici, că nu vrem să murim. Încă să murim, să moară căluțul. Și să vedem unde e casa. Casă. Să plecăm sau să mai căutăm niște oițe. Și acolo. Nu oițe. Le-am găsit oițe, că oițe mi-am dorit. Văcuțe. Doresc niște văcuțe. Poate să fie și roz. Numai să-mi dea piele. Vai. Oițe. Nu oițe. Văcuțe. Da, văcuțe. Ce avem aici? Niște, că mai multe văcuțe. Bun, perfect. Dacă tot suntem pe cal. Stai numai să ne dăm cal. Bun, hai încă o văcuță. Deci piele, perfect. Dar ce generoase sunteți voi cu mine. Căluț, câte avem? Încă 3? Serios? 5. Să vedem încă o văcuță, nu?
căluțule. Hai de ușor, că trebuie să zburăm de aici. Bun. Înainte și spre casă. Haide. Stai că asta nu mai lipsește cum să... Au! Să dăm jos. Undeva pe aici trebuie să fie căsuța noastră. Nu? Stai, cred că am văzut o luminiță de torță. Căsuța noastră cea dragă. Unde? Stai, că nu-i de bine. Unde poate să fie casa noastră, doamne? Ușor, nu mai. Cine ți-a dat sabie? Vai de capul. Gata, perfect. Chiar când eram pregătit să... Hai! Nu. Căluț, bun. Și acum înainte, de fapt, hai că mă dau jos de pe ea. Vai. Nu, căluțe, nu te dă. Stai aici cu mința. Stai acolo. Așa, acum o poți să duci la înglop. Ok. Așa, bineînțeles, nu se poate ca în Minecraft să nu le viteze cineva. Asta este un bloc. Da. Bun, și... Nu, doci. Bun, cam atât pentru astăzi, căluțul nostru n-are nimica. Noi ne revedem data viitoare cu un nou episod.